De aici nici musca nu pleacă nefutută. De aici nici musca nu pleacă nefutută. Hai! Vă pup, vă salut pe toți, în mod special pe Lucas Boia, Izidor Buga, Sorin Sinet, Zino, George In 4ZF. George, te iubesc chiar dacă ești mărlete. Te pupă fratele tău și îți mulțumesc că ești acolo lângă mine și haideți cât mai mulți. Haideți să fim comunitate mare, vă pupă. Tu înțelegi ce zic? Da. Fă-ți alea. Stai așa. Nu mă lasă de mă. Așa. Bun. Și într-o parte aici altceva. Toți pregătiți, da? Hai. 3, 2, 1, acțiune! Hai că până aici vine, că după aia trebuie să ne ia cadrele pe față. Cum mă mir eu de tine. Lasă-mă ca să fac eu. Da. Hai, continuați. Și acum lovitura mortală aia de nu toarce. Doi. Râde prostul, bă. Stai, mă, că mai sunt. Cum tu cumva tu ești? Tu nu ești băiatul lui Mariana? Bă, da, mai este. Da, era zi. Scoate și dintele când are nervi. Arătă la tu ești detașat. băiatul lui Mariana, ba da, maestre. Cu mine o să te antrenezi. Și atât. Și atât, și după aia începem. După aia facem alea, că nu mai de vorbire. Da, după aia e decât antrenament. Tu stai drept acum. Hai, încă o dată. 3, 2, 1, acțiune! Mânca mea-i pula. De la Albin. 3, 2, 1, acțiune! Bă, tu nu ești băiatul lui Mariana? Ba da, maestre. Cu mine o să te antrenezi. Să începem. Și acum dă-i drumul la toată tranquilitate. Zic cum începem. O fi ieșit? Da. Dacă vrei mai facem o... 3, 2, 1, acțiune! Bă, tu nu ești băiatul lui Mariana? Ba da, maestre. Tăticule, o mare putere aduce cu ea și o mare responsabilitate. Tu trebuie să descoperi energia chi. Te vei antrena cu mine. Să începem, maestre. Hai. 3, 2, 1, Și... acțiune! Hei! Oprește. Dă repede ăla, dă repede ăla. Să văzut când am vrut eu? Când zic hei? N-are treabă. Păi nu să-ți vede expresia pe față. Nu, hai mai Dăm fă pe o dată. frunte, Mai dăm fă pe o dată. frunte. Hai, Mai facem o dată de la hei. Hei! Hai. Da, dă-i cu sânt. Nu, după ce, Ah, după ce, ok. după ce. Bine, hai. Hai. 3, 2, 1, Cu bățul invers să-mi ridici mâna în pula mea. hai. hai. 3, 2, 1, acțiune!
Hei! Oprește-o, bagă-mi repede câteva de alea pe frunte. Bagă pe frunte, mersi. Așa, gata. Băi, am cad. Dă-i pe față, dă-i pe față. Stai. N-are Dai, nimic. dai, dai. Să aduci tu un Trebuie să-i prosopel. dai ca lumea, că trebuie să curgă pe Un ea. prosopel, metre. Haide. Și de acolo, după 1500 de secunde. Da. Ion și! Ține ciopa! Stop, oprește. Iei din nou și îmi pui alea peste Toiagul ți-l pun așa peste. toiagul și zici s-a oprit. Începem altceva, da? Da, hai. 3, 2, 1, acțiune! Aci! Miez, nu os, altceva. Înțelegi ce zic? Bun. Lasă-mă așa cheapă, nu-i căcat. Ia. Gata, da. Hai! Când dau eu start. 3, 2, 1, acțiune! Ok, stop. Oprește-te. Da. Așa. Eu filmez în continuare pentru canal. Da, da, așa s-a filmat și Bruce Lee, mă, și aia tace zângul. Voi credeți că rupea aia copaci? Și acum ultima pădurare e directamente. E ok așa, nu? Și acum încă... Da, da, tai eu până la final. Adică... Nu, lasă-o. Da? Ok. Să sară, vezi, Doamne, schije de alea, mă, hai. Ah, bun, hai. 3, 2, 1, acțiune. Așa, și acum pe tine. Dă în continuare că vreau pe fața ta. Acțiune. Dar uite-te acolo, la... Așa. Încă una. Bravo. Os. Stai un pic. 3, 2, 1, acțiune. De aici nici musca nu pleacă nefutută. Ha! S-au strâns muștele ca la căcat, tata. S-au umplut pădurea de muște de când am venit aici. Opa! Stai acolo, stai acolo. Cam doare piciorul ăsta.
se duce și crede că nu este nici jurocan să mă duci.